Ia-uzi vorbele astea. Să ai 50 de palate, să ai 50 de palate, n-a valoare decât un frate. Au palate mai construiești, de la Eugen pentru Cătălin și Marius pentru frații lui, să-i dea Dumnezeu sănătate. Cătălin și Marius. Să ai 50 de palate, n-au valoare cât un frate. Palate mai construiești, dar frate nu mai găsești. Ia uite ce spune vorbele astea. Să iubești pe frații tăi, auzi, și să nu te cerți cu ei, că dacă te cerți cu frații, ajungi la mâna la alții. Tot de bata lui Eugen pentru Marius și Cătălin pentru frații lui. Băi, Doamne, că dacă te cerți cu frații, ajungi la mâna la alții. Că străinul-i tot străin, el te lasă noaptea în drum. Că străinul este hoț, te vinde la primul colț. Frățiorii mei, eu mor de ei, sunt viața mea, sunt forța mea. Frățiorii mei, ce mor de ei, sunt viața mea, sunt forța mea. Hai, maestru Edi! Ia uite ce spune să strofa asta, o. Să le Eugen pentru frații lui și pentru toți frații care țin aproape. Ia uzi! Un frate înseamnă pasă, orice ar fi el nu cedează. Nu cedează orice ar fi și nu își lasă frații să nu râdă dușmanii. Au când e frate lângă frate,
nu se desparte. Pentru Cătălin și Marius de la Eugen. Pentru Cătălin și Marius, pentru frații lui. Mai, Doamne, când e frate lângă frate, Doamne, și oceanul se desparte, când frate cu frate umblă, acolo e forță dublă. Ia-uzi! Să iubești pe frații tăi și să nu te cerți cu ei, și indiferent cum e tu să nu lași fratele, chiar dacă e mai sărac, să-l ajuți să-l faci bogat. Pentru Marius și Cătălin. Să iubești pe frații tăi și să nu te cerți cu ei, și indiferent cum e tu să nu lași fratele, chiar dacă e mai sărac, el trebuie ajutat. Să-ți trăiască frații tăi.